Toată lumea la culcare, inclusiv cei doi mici care s-au mutat de aici din spatele cutiilor. I-am speriat astăzi cât am spălat pe aici. Pui cu mămica. Sunt așa cum minții, stau doar acolo, săracii. S-au speriat tare rău când am făcut curat și am tot hâșâit de aici. Sărăcuții au rămas doar acolo și stau acolo sub cuiburile acelea de lăstuni. Toată noaptea au dormit doar acolo, nu au mai venit aici. Bună și bun venit într-un nou vlog. Ceea ce a fost ieri a fost ca să-mi spăl păcatele pentru cele 2 săptămâni în care nu am filmat, dar astăzi o să fac un video și o să termin această lucrare pe care am început-o la Pitești, aceasta cu Bei. Un mic update la lăstun la porumbei aceia. După cum ați văzut, săracii stau doar acolo sub cuiburile acelea de lăstuni. Ieri am avut ceva probleme cu ei. De dimineață am sperat că au plecat, că nu mai erau aici, erau pe un geam de la balcoanele de jos, de la apartamentele de jos. Ieri am spălat, după cum ați văzut, prin tot balconul și săracii zburau de colo-colo, nu știau ce se întâmplă. Așa că au tot zburat, au tot venit, au zburat și la vecina, s-au întors și Chirăici pe seară, pentru că pe seară am făcut toate chestiile astea, pe seară a venit Chirăici și când a văzut că e tot un dute vino de păsări pe aici, a început să-i atace, până nu am dat cu coada de mătură spre el, nu s-a potolit, până la urmă a intrat în cuib și n-a mai ieșit de acolo, dar porumbei săracii au rămas doar acolo sub cuiburile acelea de lăstuni în colțul ăla așa micuț. Săracii nici nu s-au mai mișcat până dimineață. Îmi pare rău că i-am hâșit până la urmă. Săraca mama venise să le dea de mâncare și când a văzut că e tot mutant de colo-colo, a și vomitat mâncarea aia. Deci mi s-a rupt sufletul. Așa că m-am hotărât să-i las până zboară și vom vedea ce va fi de acum încolo. În orice caz nu vreau să las aici porumbei pentru că nu vreau să fac aici cuiburi de porumbei. Da. Dar sper să nu mai vină să facă ouă, să se ducă la vecina dacă vrea. Însă nu înțeleg de ce au plecat de acolo, pentru că ea are, cred că de vreo 5 ani, porumbei aceștia, părinții. Și nu înțeleg care e faza, de ce a plecat de acolo. Probabil cum a lucrat și ea acolo pe balcon, probabil le-a stricat cuibul sau ce știu eu, habar n-am. În fine, astăzi nu mă simt prea bine, dar nu știu de ce. Ori alergie, ori cred că răcesc sau ceva se întâmplă cu vremea asta ciudată, așa, când frig, când cald. Pentru că mă simt așa foarte rău. Dar trebuie să fac video astăzi, așa că am luat de toate pastilele doar ca să pot să stau să filmez aici și sper să reușesc să termin lucrarea aceasta. Nu știu exact cât îmi va lua să termin lucrarea, dar punând la loc toate chestiile alea, am găsit că anul trecut, sau cu 2 ani, nu mai știu exact, am cumpărat chestiile astea care sunt pentru clopoțel de vânt și sunt așa de vară. O parte din ele, adică partea asta e pictată, nu știu cât e de pictată complet, sincer. Eu aș mai interveni mult mai mult peste ele și chestia asta nu e pictată deloc. Aici sunt niște culori, dar nu știu exact cât din ele mai sunt ok. O să le desfac și o să văd. Însă am foarte multe acrilice, așa că o să folosesc acrilicele. Și dacă reușesc să termin lucrarea aceasta, dacă nu miercuri, voi face chestia asta și voi face și 1-2 decorațiuni cu
căsuțele, pentru că vreau să termin căsuțele și apoi o să intru pe lucrările acestea abstracte, acestea 3 pe care le-am început. Tot miercuri mă duc la un fel de curs de litografie pe la Muzeul Bruckenthal. Nu știu dacă o să pot filma acolo, dar dacă voi face ceva, o să vă arăt și o să vă și povestesc cum a fost. Da. Așa că o să bag chestiile astea la loc și o să văd ce voi face. Nu știu dacă vreau să mai fac câteva decorațiuni cu scoicile acelea, pentru că am niște idei și până la anul or să se ducă ideile și vreau să le folosesc. Și Alexandra mi-a trimis bețișoarele acelea late, așa, și pe acelea vreau să le folosesc cu scoici, dar o să văd săptămâna asta sau cealaltă, vreau să fac ceva. Însă, acum o să mă apuc să-l pictez pe Bei-Bei, pentru că vreau să termin această lucrare cu el și vreau să mă apuc de altă lucrare, tot cu panda, eventual cu Xiao Ciji și da, vreau să fac și cu urșii de acum de la Smithsonian Zoo. Am multe de lucru, dar o să vedem.
Cel mai greu pentru mine este să las să se usuce între straturi, pentru că dacă nu se usucă bine, se face ca aici se întinează puțin. Dar oricum acum nu mă deranjează chestia asta, pentru că oricum o să mai vin cu straturi mai multe, dar da, dacă nu las să se usuce, nu vreau să iasă așa întinat. Vreau să controlez cât de cât culoarea așa cum am făcut-o aici. Așa că până una altă, până se usucă straturile acelea, și nu cred că va dura mult pentru că sunt deja 30 de grade în atelier, o să mai pictez chestiile astea. Aici avem și cum ar trebui să arate, cu galbenul acesta, portocaliu, în fine. Da, o să văd cam cum o să fac, dar vreau să încerc să folosesc aceste, să văd dacă mai sunt bune culorile astea. Și dacă nu, o să folosesc ceea ce am. Asta nu se mai deschide. Da. Atât de bune sunt. Da, cred că toate astea o să le arunc la gunoi, că nu mai sunt bune. Și o să folosesc ceea ce am. Oricum, trebuie să-mi găsesc acrilicele. Vai ce piu e pui ăștia de porumbel. Nu mai știu ce am făcut cu acele culori de acrilic.
știu cât vedeți, am dat încă o dată încă un strat peste ocru acesta. Cu acest ocru de la PB mi se pare că e mai puternic decât cel de la Daco. Oricum, chestia asta a fost pictată înainte și culorile au fost mai mult cu albastru și trebuie dat de mai multe ori peste ca să fie evidente culorile. După cum vedeți aici, în zona asta nu am mai avut ce face și nici aici la căluțul acesta de mare. Aici arată mult mai bine, mult mai vii colorate. Iar acum am folosit acest albastru cobalt pentru partea închisă, iar pentru partea deschisă oscilam între albastru cobalt ăsta, care nu e același lucru, de la Daco, și acest ceruleum de la Lidl. Albastru acesta cobalt arată așa. Sincer, îmi place mult cum este. De asta mi-am și luat un detail-tubul, dar nu știu sincer cum dă cu acest albastru ceruleum de la Lidl. O să pun aici puțin să vedem cum prinde, pentru că pe chestia asta deja este pictat și sincer nu știu dacă va prinde. Aici până la urmă o să fac cu galben, o să schimb culorile pentru că nu e ca acolo. Știu cât vedeți aici arată aceasta cu steluța de mare, dar aici este schimbat. Așa că o să fac cum e acolo. Și aici pe cutie mai este ceva. Și aici aceasta cu caracatița. Ori mai era una din ele, deși nu cred. Dar văd că mai era o chestie făcută. Și o să văd dacă prinde pe această sticlă. Ar fi fost frumos cu culori din acelea de sticlă, dar neavând, o să folosesc acest acrilic. Vreau să vă zic că porumbeii sunt aici lângă atelier. Stau tot lângă mine, după ce au țipat de mamă focului. Până acum au venit aici lângă mine. Și chiar sunt curioasă, după cum văd nu prea prinde culoarea asta. Cred că o să mai dau încă un strat. Dacă nu ar fi fost pictat înainte, cred că o să vedem pe acesta, că pe acesta nu e pictat, dar oricum culoarea asta e horror. Acestea de la Lidl, dat 100 de straturi. Însă parcă îmi place așa cum iese cu deschisul acesta mult mai mult decât cobaltul acela de la Daco. Mi se pare mai viu așa colorat.
M-a luat valul și... Opa! Ușurel! M-a luat valul și bineînțeles că m-am oprit din pictatul chestiilor lui Bei și am început să fac, am terminat chestiile astea. Așa arată. Din păcate pe bleu acesta ceruleum trebuie să mai dau o dată și cred că și peste galben ca să iasă mai puternic așa. Poate și peste albastru ăsta cobalt. Dar deocamdată o să le las așa și poate într-un video următor o să le și asamblez, pentru că mi s-a murdărit apa aceasta de la, de la cu care pictam. O să... aici. Așa arată apa. Și nu mai vreau să o schimb și nici nu cred că o să termin astăzi, pentru că este deja 6 seara. Dar vreau să dau cu negru pe Bei și o să folosesc, nu știu ce pensul o să folosesc, că nu e negru peste tot. Să folosesc pensulița aceasta mică și o să dau cu negru prin zonele pe unde este negru, pe el și pe aici prin toate umbrele acestea. Aici în spate o să fac ca un fel de pădure de bambus, așa că nu am mai făcut chestia asta. Dar acum o să termin cu el, o să-l colorez pe el și cred că atâta voi face, pentru că mai mult nici nu mai am lumină.
atât o să las, pentru că nu mai am, nu mai e nici lumină foarte multă. Miercuri sper să îl termin, așa că o să lucrez numai la Bei, nu cred că o să mai fac extra. Până se întunecă vreau să mai dau puțin cu galben și poate și cu albastru ceruleum din asta, dar nu o să mai filmez și poate le și asamblez acum pe amândouă, o să vedem. Dacă nu, miercuri o să fac și asamblarea. Ok, așa arată. Am mai dat galbenul și chestia asta. Nu știu dacă să mai dau și cu albastru acela cobalt. Dar sincer îmi place așa cum arată și străveziul ăla, așa că nu cred că o să mai dau. Însă vreau să încerc să le asamblez, poate o să le mai dau și după. Am aici în cutie chestiile astea. Nu știu dacă îmi zice cum să fac. Am chestiile astea, cred că sunt deja băgate. Nod. Ok, o să le întorc așa și nu știu exact cum se bagă chestiile astea, cred că intră una între alta. Haide. Oh. Ok. Așa. Și după aia nu mai știu. Cred că mai trebuia să mai aibă ceva. Aici, în chestia asta, văd că arată că sunt prinse într-un fel. Nu pot să-mi dau seama, oricum nu mai am altceva. Dar mai am un fir. Și sunt două găurele aici. O să prind firul acesta cu metalele acestea în partea asta și celălalt fir o să-l leg acolo și o să văd cum le prind. Hai, da, atât de greu, intră. Hai, intră. Mi-am adus acul acesta că nu reușesc deloc să introduc ața prin gaura aceea. Și acul acesta este foarte, foarte, foarte bun. Ok, și o să introduc această ață să văd, deci aici pe chestia asta roșie. Hai să nu spui că nu intri nici tu. Chiar așa. Cred că este... Mai trebuie găurit. Da, cred că mai trebuie găurit. E găurica aceasta mult prea mică. Că nu intră sforicica aceasta. Complicat. Credeam că
reușesc, dar se pare că nu. O să folosesc sula asta pe care o folosesc la jurnale. Sper numai să nu sparg. Opa. Sper să nu sparg ăsta, plasticul ăsta. Ok. Și o să încerc același lucru și aici. Și să vedem momentul adevărului. Nu mai știu pe unde am băgat acum. Bine. Tu nu intri. Sau nu invers. Se vede că nu se mai vede nimic, că nici eu nu mai văd nimic. Dacă nu, o să îl termin data viitoare. Și, am reușit. Yay! Ok, iar aici o să fac un nod. Sincer, dacă găsiți chestii din asta, eu am văzut parcă ceva la Pepco și chestiile astea mi se par foarte relaxante. Pictatul acesta. Așa că dacă găsiți și vreți să vă faceți singuri astfel de clopoței, vă puteți folosi și creativitatea ca să pictați chestiile astea. Ok. Și acum să folosesc pentru partea cealaltă. Dar unde am pus sacul aici? În partea asta cred că nu am introdus atât de mult chestia asta ca să măresc gaura. O să vedem. Nu. Am reușit. Nu știu ce se întâmplă acolo afară cu puii aceștia. Așa arată proiectul meu pe care l-am luat de la SH cu 12 lei, nu mai știu, 12 lei scrie pe el, nu mai știu dacă l-am luat la reducere și așa arată acest clopoțel de vânt, dar îmi place tare mult cum a ieșit, așa că dacă găsiți chestii din astea pe la Pepco sau Jumbo, eu vă încurajez să luați. Pentru copii cred că va fi extraordinar de pictat. Și pentru noi, de ce nu? Pe mine mă relaxează foarte mult doar să colorez. V-am zis și cărțile acelea pe care le am de la Pepco, doar ca să le colorez, este foarte relaxant. Lucrarea aceasta cu Bei o să-mi ia foarte mult timp. Miercuri sper să stau doar pe ea și să nu mai fac absolut nimic altceva, pentru că în mare am dat straturile acestea care necesitau fondul acesta, primul strat de culoare, așa că trebuie doar să pun detaliile și atunci nu va mai necesita atât de multă uscare, dar îmi place în ce direcție merge și Bei-Bei-ul meu, așa că da. Noi o să ne vedem miercuri
Dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, un subscribe la canal și cât mai multă creativitate. L-am pus aici pentru că deasupra ușii deja am broscuța, așa că o să stea aici. Dar îmi place cum a ieșit. Am toate chestiile pe geam.